tuturor și v-au regăsit la un nou episod. Ce mai faceți, andijorii mei? E ora 6, văd că și încă suntem pe contul lui Bit, așa? Super Bet. Super Bet. Ben. Mr. Ben. Așa, bun, și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe la Țanca Uraganu, nu uitați să vă abonați, scoate niște melodii bombă. Glumesc. Serios? Glumesc. Tu nu știi de Țanca Uraganu? Păi și tu niște quest-uri acolo de măcar pe contul meu. Ce crezi? Ma. Uite, fă una de 100 cât ajunge. Nu, fă pe asta. Uite ca cu Poco. Hai da, bă, băieții, că trebuie să facem. Ghiciște. Bun, hai, bă, băieții. Uite, avem Bun, a aici revenit și noi, Olympus, nu facem reclamă. Avem de la Olympus, dar nu facem reclamă. Uite, băieții, Olympus îți dau puls. Mamă, ce fain, uite cum se văd. Eu e cam problemă Să la bag- semnal și nu merge Hai de și mă enervează. pui și apa oricubule, că dacă ți le fură, da. L-aș lua mult mai repede fără problema asta, nu se mai. Toc, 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 bă, bossulică, bă. Ce m-a dat în mine? Tu ai dat în mine. Dar ție nu ți rușine. Eu mor, băi, și de pe oro. What? Așa de slab sunt. Bun, bă, băieții, am câștigat. Hai să mai bem un leacă. Ma, deci, ăsta, dacă n-ați înțeles, Andy vrea puls. Da, și cum am spus, asta e ultima oară când stă pe contul lui Andy. Dacă o să vedem susținere la videoclipul acesta sau la celălalt de pe contul lui Andy, Ok, punem puțină pauză. să bine, cred că la cei mai mulți le-au plăcut revenit. partea aia. În Napa Nova eu mă spăl cu Evian, nu în Evian. Deci îmi place chestia de sus de pe capul lui Penny cum face, gen când dau pinul. Eu habar nu am văzut. Bă, am rezolvat problema cu semnalul, băieți. Să se rău, băieți. Da, super. Eu trebuie să joc cu ăsta ca să... Îmi pe mine, nu? Să vedem numai, să vezi numai că Dar nu tu ești vreau. chilonist, să nu deschizi Megabox în niciun caz. Ba, Hai că... Mamă, eu căzut sticla. de la Evian. Noi bem din Evian. Hai că, da? Da, am dat 20 de lei pentru Evian. Hai că costă 20 de lei o sticlă de apă, știi? Da, mă, Evian nu costă. Costă până... Toată chestia de sus? Da, am văzut-o. Evian, mă, tu mi se spălă și odată cu Evian. Mi-e but Evian. Bă, ai nevoie? Sau doar te faci? Eu am un povesti. Țanca Uraganul, da? Mă rog, Țanca Uraganu, nu uita să vă abonați și la fetișca aia, Țanca Uraganu. hai că te duci cană, dacă... Țanca Uraganu, nu uitați, Să ți nu nu uitați, mă, băi. Ma, deschide și un big box acum, Andy? Și un megabox, Ma, nimic. Ce? Și un megabox, să Încă nu. uitați, mai trebuie 25, mă, băi. 25. Hai să-i dăm dau un play, bici. băieți. Te zic, 25 și îți dau un bici. Ce mai place lui Bit? Să mă joace cu scuicul meu. Șmecher frumos, Țanca Uraganu, ce Și că șmecher frumos, dar nici n-are skin sau ceva. Păi că uite, dacă îl primești și eu, pot să zic că e tot șmecher frumos, așa cum îmi zice. Mă, deci îmi place ăsta, frumos. Pinul. Nu știu. Și mie îmi place. Zici că e Gen cum gelatină îi de fac aia. ochii aia, așa, gen cu Mie îmi stelele. place cum se lasă gelatină. Așa. E făcut din gelatină. Dar zic să dai damage, adică să dai în ăștia ca să faci o Să dată misiune. mor, dar îmi dau viață căldește. Eu am problemă cu semnalul. Eu. Nu te teme că am problemă.
Dacă cine dai și nu-l mai omori? Un Cui? Carl? Cine dau, că le-am crezut cu cine dau. Vrei viață, ia viață. Ai văzut tu ce l-am prospăiat pe ăla? Ce să mai E l-am rupt? bine. Mă băieța și... Ai făcut quest-ul? Da, dacă nu dai de mești destul. Să vedeți cum mai trebuie doar. Bă, intrați și la Andy pe canal. Așa. La ultimele două videoclipuri n-am mai lăsat link și cred că nici acesta pentru că gen eu am copiat link-ul, dar mi s-a șters de acolo. Dar căutați Andy Ross sau intrați pe al doilea sau pe primul videoclip și acolo 100% găsiți link-ul. Hai odată. Da. Oh. Mai trebuie doar 5. Deci dacă din Megabox-ul ăla nu pică nimic. Bă băieți, țineți-mi pe nimic că vreau să deschid acel Megabox. Știi că pe continuu. Da. Da, Doamne ajută măcar cu epică, o epică. Vreau Da, știi? acea epică măcar să fie gri. Asta mă vezi. Tu chiar dorești așa de multe, tu așa cer de la Supercell? Măcar gri, epică, na. Adică nu contează ce epică. Altceva mai... Știi? Mai ce mă? Vezi că a murit. Știu, am văzut. Nu mai poți, că a murit tot, hai? Nu mă doare în curs. Taci, mă. De ce vrei să zic dacă chiar asta? Și dacă... Dacă nu iau din a mea... Mi-au dat 120. Haile, mi-au dat 120. Bă băieți. Uite, mi-a dat să deschid ție. Și ghiciți Îl vezi? ce o să luăm noi aici. Hai, cu epic. Mega și mega. Hai cu epic. Nu te las să-l deschizi pentru că sunt pe contul tău și 24 de ore. Epică. 6! Bă! 6, bă, Epică. Te rog, epică, nu super rară. Epică. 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 Peni, să mor. Să mor de n-am făcut să mor de fapt. Eu picat Peni. Da, bun. Eu picat Peni. Ia, tu ce căsturi mai ai? Eu zic să facem uite pe asta. Dar nu, că noi trebuie să facem și trofee, nu? Da. Băieți, renunțăm, adică gen, o să mai facem trofee, dar acum facem și quest-uri, știi ce zic? Mai facem un meci nou. Ia să jucăm la așa ceva, ia să vedem. Deci ce cu roboții. În 5 versus 1. Aici cine pică robot? Păi stai așa că vreau să-mi iau cu altul. Eu mi le-au păstrat. Ce? Nu merge să jucăm amândoi. De ce nu? În timp. Atunci să facem, o să dau live. O să dăm Vă dau doar un meci, ok? Da. Adică gen Care, mă rog, nu. Care? Bă, băieții mei, nu uitați de un like. Stai că mi-a căzut asta pe Nu ești tu. Nita e. La voi? Da. Dar nu e el primul. Bă, n-am mai jucat pe minigame-ul ăsta. Adică gen n-am jucat niciodată pe minigame-ul ăsta. Nu-i așa? Am murit. Ei, s-a spate pe primul. Mă, deja mai are numai 54 vieți, nu? Mă rupe, dă pe mine. Nu mai dă pe mine. Deci eu n-am n-am murit dat deloc. niciun hit. Deci colegii mi-au murit toți și eu n-am murit deloc. Dar bine că își dă și ursul. Și ursul uriaș când și-l dă? Da. Mai are 16 viață de la noi. Dar noi mai are 77. Deci... M-a omorât acum, mă omorât, că n-am văzut când a dat în mine. Îi dau de spark. Mă duc și eu să mai dau un spark. Fața e că atunci când o să... Eu nu vreau să-mi arăt fața pe Așa. videoclipuri. Bun. Așa. Da, deci am câștigat.
Așa mangă. Pune-ne pe nu mă spăl cu Da, ce Evian. Da, prietenul ăsta, fraților. Bun, băieții, Lui, hai să deschidem și aici Megabox-ul. Ce bă? 5! Bă! Cum poate să pice 5? Noi știi ce îl spargem? Îl spargem de rupem. Eu cred că pierde, stai să văd. Pierdem. Ce crezi că facem? Pierde 100.000. Pierde 100.000. Mai Da. cum să mai faci ceva când vine și ursul? Bă, ăsta am făcut doar eu că ăsta cu... Mă, iar eu pe cât. Super bit, bă, Ați pierdut, bă. Am pierdut, ce să facem? Că dacă aia proști. Bun, băieții, hai să dăm un meci. Glumesc, eu sunt băiatul de la oraș. Eu stau la apartament. Hai să dăm un meci de 2 fala, nu? Hai, un ultim meci. Și mâine, bă, băieți, vor reveni pe conturile noastre. Eu pe contul meu Și de bea și de... și eu, ca să continuăm totul să facem 2000 de trofee. Deci mâine vă promit că facem 2000 de trofee. Mâine sau apoi mâine, nu vă promit. Apoi mâine 100.000. Sau și mâine. Da. Facem 2000 de trofee, ce bun. În loc. Să vezi mă că am cu un brawler mai mult decât tine? Bine, că nu cine știe ce, că-i Penny, da. Adică mă așteptam Eu și am măcar. pe Penny. Dar tu o ai. Dar tu nu l-ai pe Daryl, pe Rico. Nu, păi la cuvânt pice și... Cred că va fi... Eu acum credeam că sunt solo. Am și eu aici, Paul. Să mă... Cine e aici? Cine Dar trebuie bază. Da, și am dat Vezi că dacă ultima ești ta rău pe ultima lângă. atacam te rog. Și am dat ultima ta pe lângă, știi tu? Gipilean. De ce ai făcut asta? Dominic, te-a omorât. Bun, băieții, cam atât pentru acest episod. Mâine ne vedem pe contul meu. Așa că nu uitați de un like, subscribe. Așa. Bună seara, noapte bună. Ciao, ciao. Bun, bă, băieți, n-am lungit chiar pentru că un episod chiar l-am făcut de 27 de minute și ăsta e doar de 13 minute și 14 și 15 așa. Da, și sper că vouă v-a plăcut împreună cu Bit, care este tot aici lângă mine. Așa, și care noi suntem obosiți de nu mai putem, dar pentru voi am filmat acest videoclip. Dar ce contează, bă, băieții mei, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, să vă abonați la mine la Bit. Nu să vă las link în descriere pentru că a apărut o problemă. Sau nu știu, văd dacă pot să o rezolv. Bun, și cam asta a fost Andișorii mei. La revedere. Pa, pa.